Bună ziua, dragi prieteni! Bun găsit la un nou mesaj evanghelic, o nouă mini-predică. Numele meu este Adriana, eu sunt fondatoarea lucrării evanghelice online Unși Domnului Etern, lucrare pe care o puteți găsi pe Facebook, TikTok și YouTube dimineața și seara sub formă de devoționale și lunea sub formă de mesaje video evanghelice, lunea în limba română și postate și pe grupul de Facebook Unși Domnului Etern și marțea în spaniolă, de asemenea pe grupul de Facebook Los Ungidos del Señor Etern. Acestea fiind zise, vreau să trec la tema de astăzi. După cum ați văzut din titlu, poate deja, astăzi vreau să vă vorbesc despre importanța numelui Domnului și anume aceasta este o predică, vreau să fac o paranteză, să vă spun că aceasta este o predică pentru necunoscători sau pentru cei care într-adevăr vor să știe și să afle mult mai multe decât vedem la Biblia în limba română. Pentru aceasta, bineînțeles că vom trece la Biblie, la versete biblice. Primul verset pe căruia îi voi da citire astăzi îl găsim în cartea 1 Iohanan 2:12, cel pe care Biblia în limba română îl numește Ioan, deci 1 Ioan 2:12, unde cuvântul Domnului spune așa: vă scriu, copilașilor, fiindcă păcatele vă sunt iertate datorită numelui Său. Datorită numelui Său, adică datorită numelui cui? Datorită numelui Domnului, care, bineînțeles, după cum v-am mai spus și în episodul, în mesajul de săptămâna trecută și eu am mai spus și cu alte ocazii, numele Domnului nu este Iisus Hristos. Această traducere, dacă vreți ca să zicem așa, deși este incorect, de la grecescul Iesu Cristu, l-au tradus în românește în Iisus Hristos, nume care nu este corect și v-am mai spus și rândul trecut, numele Domnului este Yehoshua HaMashiach, nume pe care îl găsim într-o singură Biblie pe care o găsiți în internet sau sub formă de aplicație. Am aici o poză, am făcut, vedeți aici, scris Shmo Yehoshua, asta înseamnă numele Yehoshua. Acesta este un verset, versetul de la, stați puțin, o secundă, versetul de la Luca 1:31, unde zice că vei fi însărcinată și vei avea un fiu și vei pune numele Yehoshua. Acolo îl vedeți în limba engleză, Orthodox Jewish Bible, după cum v-am mai spus, versetul de la Luca 1:31, Biblie pe care o găsiți doar pe internet sau sub formă de aplicație. Acestea fiind zise, voi trece la următorul verset. Următorul verset pe care l-am pregătit pentru astăzi îl găsim în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 4, cu versetul 12, în care cuvântul Domnului spune așa: în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Acest verset de la Cartea Fapte, în mediul evanghelic, eu știu că este extrem de cunoscut. Problema este și rămâne aceeași, numele Domnului pe care toate Bibliile în limba română nu îl schimbă, nu l-au schimbat până acum deloc, din câte știu eu. În niciuna nu este trecut numele Domnului cel adevărat. După care, dacă păcatele ne sunt iertate doar în numele Domnului cel adevărat, dacă mântuirea vine tot de la Domnul, pentru că nu este niciun alt nume dat în care să trebuiască să fim mântuiți decât acesta, atunci cui nu-i place numele Domnului și nu-i sună frumos, vreau să vă spun și să vă aduc aminte, pentru cei care știți, că mântuirea vine de la iudei, nu vine de la greci, așa încât nu avem cum să fim mântuiți în numele lui Iisus Hristos, pentru că acesta este un nume deviat din nume grecesc. Mântuirea vine de la iudei și acesta este un verset biblic pe care îl întâlnim în Cartea Iohanan sau Ioan la Biblie în limba română, capitolul 4 cu versetul 22, unde spune: mântuirea vine de la iudei.
mai precis de la Yehudim, că așa erau numiți ei, Yehudim. După care, tot în cartea Iohanan, adică Ioan, merge mai sus la capitolul 1 cu versetul 12, spune cuvântul Domnului așa: dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai Domnului. Iată încă o dată, tuturor celor ce cred în numele Lui. Care numele Lui? Numele Lui cel adevărat, bineînțeles, nici de cum Iisus Hristos, ci Yehoshua HaMashiach. După care, aș vrea să închei cu un verset din Apocalipsa, ultima carte a Bibliei, în care cuvântul Domnului spune așa: cel ce va birui va moșteni aceste lucruri. Eu voi fi Domnul lui și el va fi fiul meu. Acestea fiind zise, dragii mei frați și surori, prieteni și toți cei care mă vedeți, vreau să vă atrag atenția, să vă mai spun încă o dată, cu riscul că mă repet: cercetați toate lucrurile după cum spune și cuvântul și Biblia și păstrați ce este bun. Să n-aveți impresia că dacă v-ați pocăi, veniți de la ortodox sau eu știu din ce altă religie, din orice alt cult, v-ați pocăit, aveți Biblia la sub braț, mergeți duminica la biserică, o citiți din când în când și cu asta basta. Asta e, am ajuns, suntem fiii Domnului, suntem mântuiți, vom merge în cer. Nu este așa de ușor. Trebuie să luăm și să cercetăm toate lucrurile, pentru că multe lucruri care sunt chiar și în Biblie sunt scrise greșit. Nu vreau să spun altceva, doar că sunt scrise greșit. Bănuiesc că probabil pe la anii 300, atunci când s-au scris Bibliile, Consiliul de la Nicea și ce au mai fost, ce au schimbat ei atunci, mai mult ca sigur că nu s-ar fi gândit ei că Biblia va ajunge atât de cunoscută. Asta este părerea mea. Așa încât oamenii să ajungă la cunoștința adevărului, dar iată că avem Biblia ortodoxă în limba engleză pe internet. Uitați-vă la versetele referitoare la numele Domnului, de exemplu, și veți vedea, acolo este trecut Yehoshua, nici de cum Iisus. Și după cum și cuvântul Domnului spune că mântuirea vine de la iudei, atunci nu avem nicio treabă cu numele deviat din greacă Iisus Hristos, ci numele Domnului adevărat este Yehoshua HaMashiach. Acestea fiind zise, Domnul să vă binecuvinteze, cercetați Scripturile și până data viitoare. La revedere!